Neața, încerc să adopt un nou stil, fii atent. Deci, trebuie clar să schimb thumbnail-ul ăsta pentru că este oribil. Ce facem live cu LOL? Mamă, frate. Acum intri toți plebei. Nu intri și tu pe PC? Ok, mi s-a reparat. Mă speriasem. Nu, uite ce muzică frumoasă pe fundal. Sper că auziți bine. Și sper că m-au auzit pe mine bine. Merge notificarea? Frumos atunci. Asta e important. Aș putea să fac sound and clear, aha. Muzica mi-ar plăcea să se audă bine. Bine, hai să mergem pauze că... Da. Totuși, tot pe Twitch trebuie să ne mutăm. Nu știu ce joc. Efectiv, n-aveam ce să fac și am zis... Poate să nu să joc și Roblox. Dar uite ce muzică frumoasă e pe fundal. Stai să văd și cum se aude. Că pe mine mă interesează muzica, știi că, na, m-am chinuit eu să aflu numele piesei și chestii. GTA, LOL. Stai mă să trece la notare. A, trece, stați. Ia uite ce frumos. Bine. Ia. Da, ok, deci e muzica dată puțin mai încet. Gata, acum ar trebui să fie perfect. Ia, stai, 2 secunde. Bla bla bla. Da, gata, s-a dus super bine. Gata.
promit că live-ul ăsta... Ce pregătiri, mă, du-te mult de aici. Stai să schimb titlul. Titlul nu e clickbait. A, da. Stai să pun timestamp-ul că... La 1.33. Acum nu e clickbait, gen, joc orice, dar... Nu fac live de 12 ore. Am făcut unul, deja. Da, am făcut live de 12 ore, pot să facă pe ecran. Acum 2 săptămâni. Bă, săptămâna asta mai avem școală și după gata. Dar stai, mă, să dau eu muzica mai încet de aici. Ok, și să dau... Deci, după săptămâna asta avem liber. Avem vacanță. Ceea ce e foarte tare, nu? Trebuie să schimb contul. Stai, mă, că mi-am adus aminte că voiam să joc eu cu unul. Și am uitat. Cu Orn. Da, cu Orn. Da, las așa, joc cu Kazik. Păi n-avem câte 1-2 ore săptămâna asta care urmează? Păi da, mă, da, avem gen săptămâna asta așa și după avem liber. Gen liber de la școală că avem vacanță. După săptămâna asta, vacanța de Paște. Ok, music volume, hai să-l dau la 0 și gata. Da, nu știu de cât timp fac live-ul ăsta, de câte ore. Stai, ce? De ce a picat de votul? Stai, mă. Și cum a fost? Așa, o să luau pe memorie. Păi nu, că nici eu nu știam, că mi-a spus maică mea dimineața. Stai, mă. Dev, Heroku. S-a întâmplat votul meu de Discord, care nu mai e 24/7. De ce e offline botul meu? Asta vreau să știu. Ok, și de ce nu era online? Să fi întâmplat ceva? Uite, deploy și mi-a spune că online. Ia, hai să-i dau din nou deploy. Nu știu care e problema. O să mă uit, dar nu știu de ce nu merge botul. Asta e foarte trist.
Mhm. Mai încolo poate dăm și de un modder pe GTA și băgăm puțin bănuți. Concret că găsesc ceva. Mama said, fulfill the prophecy, be something greater. Go make a legacy, manifest destiny. Back in the days we wanted everything, wanted everything. Mama said, burn your biographies, rewrite your history. Light up your wildest dreams, museum victories. Every day we wanted everything, wanted everything. Mama said, don't give up, it's a little complicated. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision, always had high hopes. Had to have high hopes for a living, didn't know how, but I always had a feeling. Da, piesele astea sunt bune pentru din audio library-ul de la YouTube. Sunt bune pentru asta. Faci time-lapse-uri de alea cu mașina, știi? Te plimbi cu mașina și pui așa pe repede înainte. Oh, Antonele, de când n-am mai văzut-o, prietene. Joci LOL? GTA joci? Antonele, eu văd... Antonele, joci GTA? Lasă că ai spațiu să ți-l instalezi. Ți-l instalezi și tu ca băiatul frumos. Hai că am și eu chestii șmechere, am Oppressor, am Avenger, am Facility, am de tot. Auzi, da, ai mod de GTA? Sărăcie, frate. Ne avem și eu încredere în tine că ai mod, îmi dai acolo 100 de milioane și îmi cumpăr tot de pe joc. 2 like-uri, hai că am acum 3. Hai să revenim. Stai că vreau aici. Bă, mă gândesc că dacă mă țin de Twitch, având în vedere că am zis acolo că o să fac zilnic de la 7:30 la 9:30 și pot să fac asta, poate că pot să fac gen YouTube pe Twitch. O să văd acum pe Twitch ce streamer sunt. Ce mai faci?
Twitch România. Colo. E offline now. Mă, că nu vreau streamers, vreau directorii și cu români. Search tags. Romanian, așa. Just improve. Ăsta e român. Vreau să ne pe Discord, băie, joacă Minecraft ca în vremurile bune, da. Așa. Ia mă, ce face asta aici? Cât de bine Știi? joacă, osul. Mamă, da. Mamă, știi cum e? Puh, pog. Ai și un Vino în microfon. vreo 20 de minute. Bă, nu mai chiar să uită la el, stai. Ia să-mi dau un DT ca să-mi funcționeze creierul. Mamă, ești prost la cap? Ești handicapat la cap? Ai 20 de persoane care se uită la chestia asta. €180. A, bine, bă, lasă-mă cu ăștia. Ca așa și eu. Stai pe Twitch, ne jucăm împreună 96 de view-uri. D goes live. Pe lângă pod. Partea dreaptă a podului. Păi du-te mă că avem streamer român, ce ai? Minecraft făceatul, da, avem adulți. Asta mă disperă, uite-te și tu, adulți, dar Get the fuck out, Value. ce trec cu voi, să uite 161 de persoane la el. Emerald? E bun chat Emeraldul? Ce dracu, mă? Soare că pe ăla poți să Luate mă de aici, frate. Vreau să văd și eu parcă, nu? live antena, să nu-mi spui. Dă-i drumul, dați mă. Bă, de-l vedemule, bă, dați mă. O să-mi dea iar asta, cum se numește, copyright strike, că mă uit pe table. Neața, hai la o cafea și un LOL. Ah, joacă LOL! Oi, ce-am făcut? Mi-am dat niște chestii jos pe aici. Da, lasă. Asta, LOL, trebuie să mă și loghez acum. Uite, mă. Da, și token, lasă-mă, frate, vreau să-i scriu pe chat să văd ce level are. Nu cred că o să-mi iau copyright pentru chestia asta. What? 30. What the fuck is that? Gata. Nu-i bine că nu-i văd level-ul. 23. Level 23. Așa am revenit, hai să băgăm. Stai. 23. Fii atent cu ea că ne jucăm cu o streameriță de Twitch. Da. Da? Eu am 2 meciuri cu MVP, una după alta, Taci. și vine și al treilea. Băgă niște Super Mario să mor tu. What the hell? Parcă mă scripi creierea acea expresie de smor tu. What the heck? Super nașpa. Super nașpa. Super nașpa. Jucăm împreună, nu știu. Jucăm? A fost ca o întrebare sau ca o afirmație? Jucăm împreună. Gen Eugen. Super Mario într-adevăr, parcă aș... n-am mai jucat din mult. Bă, da.
E pe un nord. Mai poți să-l vezi tu. Mai mult ca sigur. Să sperăm. Ne înțeleg țeacă. Da, văd că mi pune. Joci acum cu mine. Wait. Bă, am făcut 4 cenți. Gamer girl. Nu, lasă așa. Fac live pe Twitch. Mă mut pe Twitch. Negro, wait. Stai așa, nu? Mi-ai luat prea tare. Hai că mă